Revenim, avem o oră și 48 de minute de când ne chinuim. Încă balena n-a ieșit. Încă balena n-a ieșit, frate. Am văzut o singură dată, am apucat să o vedem. Trebuie să mă credeți pe cuvânt că e mare. Uite-l! Filmarea asta face cât 1000 de cuvinte. Licitația începe de la 20.000 de euro. Băiatul ăsta săracul o să aibă nevoie de alea, tratamente cu benghei. Laba ursului, de alea. Ia uite-l. Laba ursului ăsta. Acum iese, prieten. Uite-l. Mamă, cât e mâncate. M-a speriat. Mai face să râdă că pierde cârma. Pierde cârma. Glumă, glumă, dar mi-e foame, frate. Haide, scoate-l afară. Pornește grătarul, băiatul. Dați drumul la mici. Ia uite-l, bă! Ia uite-l cât e! Haide că ne-ai chinuit destul! Ne-ai chinuit destul, frățioare! Ne-ai chinuit? Ne-ai chinuit destul? Gata! Al nostru e! Bravo, tată, stai ușor, stai, nu. Fii atent cum tragi. Aș fi scăpat din gură.